intro care l-am folosit acum e pentru un alt joc, pentru că Minecraft nu merge, nu știu de ce, nu-mi intră în Hypixel. Atunci vom juca, stai că nu mai știu cum se mai numește, Dream League. Da, dacă vă place această serie, să nu uitați să apăsați butonul de like, o nouă serie pe canal. Și vă rog frumos să spuneți prietenilor să se aboneze. Și da. Așa, hai intrăm la... Așa, yes. Continue. Eu am destulă experiență în jocul ăsta, dar nu mă garantez că o să le câștig pe toate. Așa. Bun, hai, du-te, Messi! Hai, Messi! Messi se duce aici foarte frumos! Messi, îl fentează aici! Și a luat mingea. Am luat... Și cine a recuperat? Diop! Diop! Șut! Dar nu știu unde, da! Diop era să treacă. Și a luat mingea. Ia! Go! Bun. Am crezut că a fost gol. What the fuck? Uitați cum i-am luat eu aici mingea foarte frumos și era să dau gol. Dar nu vedem replay-urile pentru că sunt... Nu știu, nu-mi plac. Ce prost! Yeah! Hai, Messi, du-te tu! Șeful, nu, boșilor! Șuci! Apără portarul, din păcate. Speram să fie un gol de la spectaculos din partea lui Messi! Du-te mai repede! Hai că o iau. Aici o schemă. Opa, ce-ai făcut, boss? Ce-ai făcut, bă? What the fuck? Ce-a fost aia? Fucking going on? Haide! A luat cine a luat? Hai că o ia Messi, hai că o ia Messi. Messi cel mai bun de aici în echipă. Ce s-a lovit Messi! Dar nu se pune! Șut! Peste poartă, din păcate. Mai e puțin până la minutul 45, pardon. Pase, pas pe poziție viitoare. N-am dat bine. What the fuck? Nici nu am văzut pe. Centrare frumoasă. Bă, unde dă bă asta centrarea? Bravo! Ce aproape era de gol. Uitați-vă, numai uitați-vă ce aproape. Ce bară. Și n-am dat eu cu sonor pentru că vreau să mă aud eu pe fundal. Hai pe bune! Game settings. Nu știu ce a fost aia, what the fuck? Nu trebuie să aud aia. Așa, numărul 10. Wow! Pasă lui Messi. Messi se duce cu mingea. Messi! Șuci! Apără portarul ca virgulă Casillas. Ce-a apărat-o nebunul. Și o să dăm aici o pasă. Redublat. Și gol! Roe! Gol! Un gol din pasa lui Dipo, mi se pare. Cred, da, Dipo. Rec, ce frumos a fost faza acolo cu urechile alea. Am vrut să dau redublat și ce urechi.
și am revenit cu golul, gol! Am pus din greșeală pauză, dar gol! Hai să vedem. What the fuck, de ce merge așa? Du-te, Messi! Gol, Messi! Și... Ia uitați cum a luat Messi mingea singur! Vreau să dau scăriță. What the fuck, cum a dat-o? Ia. Și așa, și wow, cu exteriorul. Am crezut că a dat-o cu șirețul, dar mă rog. Hai, Messi, nu mai da picioare în fund și treci la joacă, la joc. Aleluia. Hai, Messi. Ah, nu l-a luat. Să bagă alunecare. Ah, nu mai mers. Alunecare. Aluneca. Oh my god. Oh my god. Și. Messi! Care mi se dă înapoi redublat. Și Hoffman a încercat să dea șut, dar n-a reușit. Poate să mai filmez un episod tot de Minecraft dacă nu o să fie serverul full. Ce mi-e tot de rândul meu să te dau, frere. My name is Salver, dacă nu știai. What the fuck? Am crezut că la ebrei e arbitru. Că-mi-e specialită. Ia. Go! Ce? Cum bă n-a fost ăla gol? What the fuck? Pe bune? Am vrut să fac o schimb. Wow! Câtă forță are, mă, portarul ăsta? Bine, am văzut portarul și mai... Ce? Fault! Cum? Nu cred, am crezut că a dat gol. Mă căcam pe mine. What the fuck, ce agresiv intră. Bossul, dar bossul adevărat este... What? Este aici și mi-a dat gol. Nu contează. Tot eu o să câștig. Dacă îmi dau din greșeală autogol sau dacă sunt eu prost. Hai, nu te mai lăuda că oricum vă bat. Hai să încercăm să dăm un gol de la spectaculos. Nu mergem. Numai acum să-mi dea în care meu când dă gol. Dacă îmi dă gol acum, nu cred. Nu, a scăpat. Cât noroc, what the fucking going on? Scapă de mingea aia furisită. Cât noroc să am să dea bolul. Nu cred. La 11 minute o să ne oprim. Așa am câștigat și un meci. Mi-a mai dat bănuțăn. Bănuțăn, nene. Bănuțăn. Să mai jucăm încă un meci. Ne, decât să dau bani eu. Hai să-i batem și pe ăștia. Ce, bă, tu nu știi cu cine vorbești, bă. Și o pasă frumoasă. Și nu ce... A, nu. Ăia aveau echipamentul mai deschis. Messi începe cu... Era să dea un gol. Vreau să spun că... What the fuck? Cum a zburat mingea când a dat bara de sus? Nu cred! What the fuck? Uitați cum a zburat mingea! What the fuck? Cum a zburat? Going on. My name is Abed.
Și dacă o să filmez prea multe minute, o să pun pauză și o să vă spun cine a câștigat. Du-te și dă gol! N-a mers. Centrare și gol! Hoffman sau nu știu, dar a fost gol! Sigur o să câștig eu pentru că este 1-0. Și what the fuck, a dat-o cu moaca. Ia. Cu moaca, cu mocălău. Nu urmă, bă, dacă nu dădea Messi, ce... Mi s-a blocat asta! Dacă nu iau aici mingea... Putea să mă fenteze acolo. Da, nu mă fentează că eu sunt prea bun. Era să spun că sunt prea but. Sunt prea bun! Hei! O să fiu faimos pe YouTube dacă dau un gol! Și gol! Căcamaș pe... Nu voi vorbește urât. Gol! N-a fost niciun gol. Și o să încercăm să dăm gol. Vă rog frumos să dați like! Până să strângem la acest videoclip 5 like-uri. Fault! Așa dai... bine, da, așa intri, da? Cum e picioreta? Aleluia! Ce bine am dat-o și am dat-o! Ia uite cum îl fențesc pe ăsta aici! Și golul! Screamer! Mi-a dat și un achievement și mi-a dat încă 5 bănuți, 5 bănuți. Loza! Ce gol a dat Loza de acolo! Uitați-vă și voi cum a dat-o fix pe colțul lung. Ce bine a dat la centrare și aici Loza, numărul 10, a dat pe colțul lung un gol. Du-te, tată, du-te! Băi! Așa. Nu contează dacă e... Bă, dacă ăla a fost fault și ăla al meu nu e. A dat pe lângă poartă. Doamne, și se mai și vaită. Ăla-i fie miu. Tare, tată, tare! Bravo, tată! Du-te! Du-te, tată, du-te cu un gol! Poate îi dădeam urechi, că mă chechim pe mine. De ce scapă mereu mingea? Nu contează dacă iau penalti. Aleluia! Mai eu să înceapă? Nu. Așa. Ce repede a tot la pasul tău. Dacă nu știți, dacă vă place și vouă jocul și nu știți cum se numește și vreți să vi-l instalați, se numește Dream League sau scrie Soccer. Ce aproape era. Și o minge cu foc. Ce aproape era de gol. Du-te! Du-te, Dică! Oh my god, ce-am dat acolo. O să pun pauză pentru că dacă filmez mai mult de 15 minute, nu o să mă lase să pun videoclipul. Da, și am câștigat cu 2-1, după cum vedeți. Și da, pa, pa!